nu-ți voi lăsa drebunuri după moarte decât un nume adunat pe-o carte. În seara răzvrătită care vine de la străbunii mei până la tine, prin râpi și grope adânci, suite de străbunii mei pe brânci și care tânăr să le urci te așteaptă, cartea mea-i, fiule, o treaptă. Așa-ți-o cu credință căpătâi, ea e hrisovul vostru cel dintâi al robilor cu saricile pline de osemintele vărsate în mine. Ca să schimbăm acum întâia oară sapancondei și brazda în călimară, bătrânii au adunat printre plăvani sudoarea muncii sutelor de ani. Din graiul lor cu îndemnuri pentru vite, eu am ivit cuvinte potrivite și leagăne urmașilor stăpâni. Și frământate mii de săptămâni le-am prefăcut în versuri și nicoane, făcui din zdrențe muguri și coroane, veninul strâns l-am preschimbat în miere, lăsând întreagă dulcea lui putere. Am luat o cara și torcând ușure, am pus-o când să-nbie, când să-njure, am luat cenușa morților din vatră și am făcut-o Dumnezeu de piatră, hotar înalt, cu două lumi pe poale, păzind în piscul datoriei tale. Durerea noastră surdă și amară o grămădii pe o singură vioară pe care, ascultând-o, a jucat stăpânul ca un țap înjunghiat. Din bube, mucegaiuri și noroi, iscata-n frumuseți și prețuri noi. Biciul răbdat se întoarce în cuvinte și izbăvește încet, pedepsitor, odras la via crimei tuturor. E îndreptățirea ramurei obscure, ieșită la lumină din pădure și dând în vârf, ca prin ciorchind de negi, rodul durerii de vecii întregi. Întinsă leneșă pe canapea, domnița suferă în cartea mea. Slova de foc și slova făurită, împerecheate în carte, se mărită ca ferul cald îmbrățișat în clește. Robul a scris-o, domnul o citește, fără a cunoaște că în adâncul ei zace mânia bunelor mei.